Salutare abonaților și bine v-am regăsit la un nou episod de Roblox. Bun, am intrat și eu pe intră prin perete și eu sunt galben și nu-mi place, credeți-mă, un galben e urât. De fapt, cam culoarea mea preferată. Uitați steagul României, dacă era galben în mijloc. Ar trebui, după calculele mele, să fiu a doua care vine. Sau a treia. Tot e bine. Tot e bine dacă sunt a treia. Miau. Miau, pisica miau miau. Dar ce eu dacă echipierului meu? Am bravo lui. Ce să zic, stai să nu... Ce mă de somn. Dimineața m-am sculat la 5 dimineața. Nu vă recomand. Vacanță, e weekend, ce mă grăbesc. Fac video-uri astea tot. Ok. Ai, mă enervați băiatul, nu știu. Ce culoare băiatul ăla? Bă, ce nimeni nu stă pe capul meu, bă. Că e dauna. Nimeni nu stă pe capul meu, mă. În fine. Trecem peste. Încet. Soarețele. Ăla e soarețe. Stai un pic. Vedem dacă noi picăm. Dacă nu pic a treia, Simor. A treia pic. Hai, bă, ia-mi eu ca a doua pic. Parcă simțeam prim. De ce mi-a picat? Ma. Bă! Deci nu-i corect, abonaților, nu-i corect asta. Doamne, de-ați văzut, mi-a picat easy. Normal, i-a picat fetiței astea. Nu mi se pare normal, mi se pare și ăsta easy. Dacă nu reușea, era prea de tot. Cel mai easy. Vrem să pice mie. În fine. Nu știu ce scor poți să ce aici. Abia am făcut contul de Roblox. E cont nou, nu prea am Roblox, mie mica. Jocul se numește... Stați. Se numește Hole. Se numește jocul Hole. Intri prin O. Ia vezi că-i col pipierul meu. Dă și vă la o parte civică. Easy i-o picat. Na, ce să mai zici? Bă, dar dă-te la o parte, cap de pătrat. Cap de rotund. Nu este pe locul 1. Rosul pe locul 2 și albastru locul 3. Albastru locul 3 merită. Ne, cine e acum? Bă, ți-am crezut că e al nostru. Red. Mamă, hard o zis. Hard. Insane o zis. Ce insane? Mi se pare normal mie. Mie mi se pare easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Squeezy. Asta. Noi suntem ultimii. Toți contează pe noi. Noi contăm pe noi. În fine, hai să înțelegem. Ok, normal deodată, ce-i normal? Asta e easy, nu-i normal, băi, asta e easy, bros. Asta e easy, nu-i corect. Ce de, parcă vezi că nu ne dă insane. Parcă vezi, dar... Na bine. Al patrulea e. Al patrulea. Nu era al patrulea? Aoleu. Eu credeam că câștigăm, dar suntem pe locul 2. Locul 3. Băi, nu câștigă red. De când mă joc câștigă red. Hai să încercăm și alt joc. Ce nu scris să ia pe chat? Mă cunosc ăia, de unde dracu?
De unde mă cunosc ea? Ok, în fine. Scuze pentru ea, în fine. Deci, eu tot mai ți-am ieșit, bă. Ce nu-i frumos asta? Tot mai ți-am ieșit, de ce mă băgat iară? E un bug de mult. Se întâmplă de multe ori. S-a întâmplat așa ceva. Dacă vreți să scăm Free Fire, scrieți în comentarii. Da, am uitat. Nu uitați să dați și voi un like și subscribe, că mi-ar ajuta foarte mult. Hai să numărăm până la 3. 1 2 3 like! Dați like, bossy! Dați like! Hai să intrăm pe listul ciurățel cu morfuri. Nu știu dacă știți cu toți, cred că. Morfuri adică, nu știu cum să vă explic. Bă, Doamne, mi-o spart timpanele, Doamne ferească, mă dă să dau mai încet. Dă să dau mai încet, bă. Asta. Mi-o spart timpanele, m-a omorât. Până mi-au o cameră nouă, trebuie să o țin în mână și nu prea pot să mă joc așa. Bine, boss României. Nu știu câți bani am. 900. 900k. 900k. Oare ține și aștepta? 400k. N-am bani să mă am. Da. Yes! Cadou! Nu mă lasă să-l iau. Serios, when? Mereu o să jucăm câte 2 jocuri în fiecare episod al meu. Deci am putut să scap, dar gen, what? Ia ce skin-uri am. E nou contul, v-am zis. V-am uitat și eu. Mai un damage. Crezi că mai un damage. Bum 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 dai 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 dai. În fine. Hai bă, serios, man. Nu-i bană. Hai că am vorbit și eu. Da, bană. V-am să zic că nu-i bună pentru grinza. Grimedzul, bossul. Bă, da, a fost o distracție pentru mine în de Revelion. Dar nu-i niciun cadou, n-am. Ia uite testul. Da, abonaților, n-am niciun cadou, abonaților. N-am niciun cadou. Ia uitați-vă și voi cât de urât este. N-am niciun cadou. În fine, trebuie să închid episodul. Nu uitați să dați voi un like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!